Ce să mai postez eu astăzi? V-am văzut că e un trend cu Brawl Stars de acum un an. Și că cumpără 5 skin-uri și face o provocare. Bă, n-am atâtea gemuri. Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi ne vom juca Brawl Stars. Și hai să revenim cu Brawl Stars-ul. Adică vom cumpăra skin-uri. 2 skin-uri. Skin-ul lui Colt și a lui Barley. Hai să începem. Primul skin. Vai, da, ce greu merge. Hai, primul skin. Mi-a picat Colt. Oh my god, mi-a picat Colt. Nu-mi vine să cred, mi-a picat Colt. Mi-a picat Colt. Lasă încolo. Dă un gol de treabă, că eu nu știam că poate să spice Colt. Dă un gol de treabă. Știam. Sunt ce nu știam. Nu știam. Dacă nu știi, nu știi. Am picat și Barley. Bine, asta chiar putea să spici, dar cam greu. Cam greu. Du-te, mă, că nu te cumpăr. Mai am 2 gemuri. Ce fac eu cu 2 gemuri? Frank, l-am pe Frank, ești nebun? L-am pe Frank. L-am pe Frank. L-am pe Frank. Băi, uite, câte am aici. Și am 800. Și l-am pe Frank. Am 800 de trofei și l-am pe Frank. Bine, nu e cum mai aveam un cont care avea mai multe legendare. Vreți să vedeți cum se numește clubul? Clubul se numește Denis și Gabi. Sinner 22 e Gabi, știți? Da. L-am pe Sinner 23 aici, 22, el cu mine, suntem primii oameni. Și dacă tot, bă, Edgar e bun. Dacă l-am pe Frank e Barosan. E mai bun. Așa că, ce să vă mai întreb eu pe voi? Un meci n-are rost. Dar nu, n-are rost nimic. Cred că aici închidem episodul, că deja. Nu, dăm un anunț. Ne dăm pe club. Aici facem un anunț. Am postat YouTube. Uită-te. Acum. De să te joci. Cred că e bine, nu știu prea mult. Și am dat băiatul. Poate vedea Sinner 22, membru care n-a mai intrat pe Brawl Stars de o zi de ieri. Hop. Mi-a venit inbox. Ia uitați-mă. Păi da, nu știi ce? YouTube mereu îl acoperă. Nu știi ce? Am mai dat un anunț acolo frumos. Și acum 268 de zile am dat nu furați un anunț. Nu știu. Uite mai aici la Friends, Emily S. Deci nu e orice Emily, e Emily S. Adică nu-ți permit să-i spui Emily. Punct S. Să nu se uite. Așa. Nu uitați. Deci nu uitați că orice principiu are un like. Adică, bă, alea 60 de gemuri sau 58 de gemuri. Erau și ele bune la ceva. Nu la skin-uri, adică până la urmă ce sunt, mă, skin-urile. Ăsta.
Ce skin e asta, mă, că l-am pe la de 500 și gata. Sau ăsta. Hop, hop, hop. Ăsta. Ce skin e ăsta? A, am și pinuri de astea, 3 pinuri care mi le-au dat de Crăciun. Player pins. Nu înțeleg de ce poți să pui doar 2. Pe asta am câștigat-o, cred. Nu. Asta era a lui și Geniu, aveam alea 3. De-aia mă miram. Hai, Frank. E pe barul sâneală. Oricum, cam asta a fost episodul de Brawl Stars, 2 skin-uri, 58 de gemuri. Acum am rămas cu 2. Așa că aș vrea să dați voi un like acolo. Și la revedere.